Salutare! Eu sunt Adiță și astăzi ne jucăm ceva mai special, ceva cu unul de mine, așa, Minecraft Online. Nu mai da, man! Alex Română, nu mai da. Nu știu ce are cu mine, dar dă într-una. Așa. Și am uitat pe un server de români. Serios, man. Mă arată afară. Să pun pauză, găsesc un server. Hai că am revenit. Găsesc un nou server, da, cu nu știu ce au tot da afară acum, așa, bun. Oh, sabie, bun. Tână cop, da, diamond. Tână cop. Mâncare. Așa, bun, gata. Hai să-i dăm parcurs. Bun, să-i dăm numai parcurs. Da, și noi cădem din prima, dar normal, cum să nu cadă, adică să nu cadă, Da, sunt încurajoși cu skin de fată. Hop, da. Să mă obțin acum. Bun, hai să ne plimbăm așa. E bine, bun. Urcă-mă la checkpoint. Urcă. Bă, vezi că scos sabia, bă. E hanicitule. Bun, hai să-i dăm drumul. Opa. Bă, ce facem aici? Ce pariu acum, mă scoate afară și facem pariu. Mamă, te ține, fraier, mamă, o să pierdă noi. Hai aici. Ce-am făcut, mă, fraier? Boc, ce spui, boc. Ia, hai, ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Da, că spuneam că ce vrei, mă? Bă, căcacu. Hai, mă, stau de-o, hai. Tu ceapa, mătii. Și nu mă încoa, te ține. Tu, dă-te. Hai, tot, mă căzui. Stau tot, mă, ce fac praf. Ai văzut? Ce fac praf, fraiere. Hai. Ce vrei, mă, căcacu?
Ce vrei, mă? Ce vrei? Dau 2 stele verde. Bă, te potolești? Te potolești, am spus. Te potolești? Ce vrei, mă? Îți dau 2 stele. Hai, mai. Tu nu vezi că tu mori într-una? Ce tot vrei, mă? Ce? Potolește-te, mă. Șaman. Siberia Diamond. Hai. Stai, am uitat, mă scuzați, am uitat că... Acum am văzut că încă filmezi. Doamne, mă scuzați. Ce vrei, mă, cred că am uitat, nu știam, cu așa de concentrat, cât am uitat că și filmez. Dar nu-i bai. Sper că nu vă deranjează. Nu vă deranjează, așa, mă, și găine. Am zis că ați văzut, mă, rost de niște diamante. Bă, ok.
bun, bă, Doamne, ce mai episod. Cam asta vă cu episodul acesta. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă bunați. Eu am fost aici. Bye, bye.